aviz niște... Și vreau să le susțineți puțin, să vedem despre ce este vorba acolo. În primul și în primul rând, mă auziți sau? Da, da, vă rog. Se aude, spuneți. În primul și în primul rând vreau să-mi spuneți, noi am aprobat acest proiect de hotărâre în luna a 7-a, da? Cui vă adresați? Mă adresez executivului și colegilor. Na, noi am votat 35.000 de lei, deci începem cu prima problemă, da? Noi am votat pentru școală 35.000 de lei în luna a 7-a. În acel moment erau bani în cont sau nu? Aici rog domnul secretar, domnul primar să îmi răspundeți. Domnul primar, dacă se poate. Eu nu vă pot spune dacă erau sau nu erau bani, în ce conturi erau. Bănuiesc dacă nu, să o invităm pe doamna Macovei de la contabilitate. Lăsați-mă, domnul secretar. Am înțeles, nu știți. Atunci să o invităm pe doamna de la contabilitate, având în vedere că este 17 și 30 de minute, încă este la program, este joi și este program prelungit astăzi. Să ne spună dacă erau bani în cont sau nu. Mă auziți? Bună ziua! Bună ziua! Bună seara! Nu știu, în perioada aia a fost perioada de plecare a doamnei Ligia. Probabil dumneavoastră au mai rămas lucruri nefăcute, nu e nicio problemă. Nu înțeleg care este rolul este să anchetăm sau să rezolvăm. Nu pentru că dumneavoastră... Da, vă răspund și nu mă mai întrerupeți, vă rog. Mi-a spus că nu știți. Gata, mi-ați răspuns la întrebare, nu știți și cu asta basta. Ce mai stăm și o mai lungim? Dacă vreți să vorbiți doar noastră, vă dau cuvântul. Dacă vreți să vă răspund ceva, lăsați-mă să vorbesc. Cum preferați? Vreți să vorbiți doar noastră? Răspunsul nu știți. Am înțeles răspunsul. Nu stai, Olea, că n-am terminat, am spus să mă lăsați să vorbesc. Dacă nu sunteți interesați de explicați și vreți doar să aduceți acuze, nu e nicio problemă. Vă las să faceți ce vreți noastră. Hai, domnule, că vreau să mă duc la spectacol, domnule. Haideți, da. Rolul s-a opus domnul Baciu să ancheteze Comisia Buget Finanțe. Deci, este o hotărâre, trebuie făcut rectificare bugetară. Nu erau suficienți bani în cont. Și cu asta basta, asta este. Eu nu sunt contabilul primăriei, eu sunt primarul primăriei. Dacă un funcționar public nu acorda suficient, o să-l tragem de urechi, deocamdată, haideți să faceți-vă rolul să facem rectificări. N-am mai pomenit la nicio comună să confrunte cu probleme în a vota rectificări bugetare. Înțelegeți? Avem o problemă, adică să vină bani și noastră în repetate rânduri să refuzați să acceptăm bani și să distribuim pe cont. Bun. Ați terminat? Să spuneți când ați terminat. Domnul Obaciu, în primul rând, rolul noastră este să sprijiniți și să aprobați aceste proiecte, nu să faceți noastră anchete. Noastră vă erirați în organ de anchetă. Nu sunteți organ de cercetare. Punct. Asta este tot. Haideți să mergem mai departe. Când ați terminat, da. Deci eu vă ascult. Bine, eu am încheiat. Dacă vreți să faceți vreun fel de control financiar noastră și vă erijați... Dar nu control financiar. Nu control financiar. V-am răspuns la întrebare. Trebuie rectificare pentru că nu era suficient bani în cont. V-am răspuns la întrebare. Mulțumesc. Haideți mai departe. Haideți un pic să vă explic eu cam cum văd eu problema, poate greșesc. Domnul consilier, deci nu ne interesează, domnule, opinia dumneavoastră. Făți rolul de consilier și în rest este problema dumneavoastră personală. Domnule primar, ați terminat? Pot să vorbesc și eu acum? Da, domnul Baciu, haideți. Așa, deci noi în luna a 7-a am dat o hotărâre de Consiliul Local prin care am aprobat o sumă de bani, în speță 35.000 de lei, da? De ce vă spun despre acest lucru? Pentru că avem suspiciunea că banii din contul respectiv s-au cheltuit pe alte lucruri, da? Și veniți după 5 luni de zile și ne cereți bani, adică prin această rectificare, să puteți pune în aplicare acea hotărâre de Consiliul Local. Deci v-am întrebat dacă la momentul când am dat acea hotărâre de Consiliul Local erau bani în acel cont. Dacă da, unde s-au dus banii? Dacă nu erau bani, de ce nu erau bani? Pentru că dumneavoastră am suspiciunea că ați folosit acei bani în alte scopuri fără aprobarea Consiliului Local, ceea ce nu este ok. Nu sunt eu acum organ de cercetare să vă anchetez, dar vă pot pune întrebări în calitate de consilier local. Bine, și având în vedere în calitate de primar, lăsați-mă să termin, că eu nu v-am întrerupt. Am înțeles. Vă rog frumos, lăsați-mă să termin. Vă rog, lăsați-mă să termin. Banii nu se pot cheltui decât în baza Consiliului Local. Vă rog, lăsați-mă să termin. Voi, domnul președinte, dacă vă dă cuvântul foarte bine. Vă rog frumos, lăsați că sunteți nici polițist statului. Vă rog, lăsați-mă să termin. Faceți, domnule, sesizare. 2 ani de zile cu aspectul ăsta, ce e așa noutate?
Păi cum adică ce Așa. noutate? Păi dar vin banii a 5-a ședință în care nu se fac rectificări. Vin Vă bani rog, de la lăsați-mă stat să și termin. nu pot să fie alocați. Omul ăsta, domnule, el vrea să înțeleagă ceva din toată discuția Păi asta. să vină la primărie să explicăm, vrea să facă... Domnul Domnul primărie, domnule, președinte. și-a închis la primărie. Domnul președinte, ieșim este din domnul- ședință. Dacă nu suntem lăsați să vorbim, ieșim din ședință. Din ședință, dacă... Ne oprim ședința și gata, asta este. Da, haideți, domnul Baciu, continuați să Domnul ajungem. președinte, Atingem așadar, locuri aici și... Așadar, da, lăsați-mă să vă zic. Conform codului Aveți că vin administrativ. colindătorii, mei. Am înțeles, Florin, dar eu nu vreau să mai merg să mai dau cu subsemnatul cum am dat. Așadar, conform codului administrativ, noi răspundem pentru votul nostru. Răspundem. Pentru domnul primar e foarte simplu. Votați că e bine. Am văzut că nu e bine, pentru că eu am fost chemat și la DNA, am fost chemat și la IPJ în mai multe spețe. Da? Eu nu vreau să mai merg la aceste instituții să dau cu subsemnatul. De aceea pun aceste întrebări ca să știu cum votez acest punct. M-ați înțeles? Iarăși, revin. Dacă se în poate luna- o mică precizare, domnul coleg, dacă se poate o mică precizare și e valabil pentru toți consilierii, dacă ați fost chemat la DNA, eu unul n-am fost. Înseamnă că probabil aveți probleme de orice natură. Vă rog să respectați legea și nu să mai fiți chemat. N-am eu cum să... Am fost chemat preîntâmpin împotriva asta. dumneavoastră, că dumneavoastră aveți probleme cu legea. Dacă Eu vreți, n-am nicio ăsta este problemă. alt. Haideți. Lăsați este organele alt să se subiect. exprime, Nu nu face dumneavoastră. obiectul Dumneavoastră discuției n-aveți de astea. să știți ce Domnul probleme primar, am sau nu nu mai am. interveniți, că nu-i de bun gust. Lăsați-l în pace. Eu am înțeles, dar nu facem afirmații calomniașă și mincinoase. Vă rog. Dar cum a fost citat la DNA? Cum adică îi spuneți nu? Domnul meu, colegul consilier a afirmat că eu am probleme cu legea. Asta nu-i treaba mea. Păi vedeți, eu la asta mă refer. Organele se exprimă, nu Da, colegul meu înainte eu de spune... asta dumneavoastră i-ați spus că are el probleme. Nu? Domnul meu, dacă a fost chemat, înseamnă că a fost chemat că are probleme. Domnul Nu a fost chemat că președinte. am eu probleme. Mă chemau pe mine dacă aveam eu probleme. Nu-i logic. Domnul Deci președinte, haideți, domnul președinte, haideți să stabilim un lucru. Vă rog Aș dori frumos. să mă scriu la cuvânt, Mai domnul puțin, președinte. domnul Dobre. domnul președinte, Domnul președinte, vă rog frumos, conduceți ședința și haideți să vorbim la obiect. Nu lăsați lucrurile să o ia în direct. Interveniți, domnule primar. Eu știu că vă convine domnul Elvis Mucanu ca să lăsați că să faci un circ și primar, vizați eu. Vă rog frumos, în anul de campanie o să spuneți ce vreți la deocamdată, nu ați demonstrat că sunteți capabili să conduceți ședințe de Consiliul Local. Vă rog frumos să moderați dialogul, sunteți președinte. La ce obrăznicii dați dovadă și vă... Nu sunt obraznic. Dumneavoastră permiteți Consiliului să mă atace și să face afirmații, să facă Dați voi la afirmații oameni să mincinoase. vorbească, le puneți pomnul în gură. Eu nu pun. Moderați dialogul și vorbiți pe ordinea de zi, nu de DNA. Să consilierii să vorbească. Păi eu îi las, dar să vorbească pe ordinea de zi, că așa spune legea, nu se bate Ordinea de zi, oameni când ați avut bani suficienți în cont la rectificare. Asta întreabă, nu mărioară la gât. O întrebat pe ordinea de zi și răspundeți dacă știți sau nu. Și am terminat discuția. Restul discuțiilor cu legea, cu DNA, nu ne interesează pe noi. Dar nu vă mai suprapuneți peste ei. Dați-le pace să vorbească. Nu e vorba de a fi capabil sau nu a fi capabil. E vorba de educația care o avem fiecare și se vede foarte clar cum ne exprimăm și cum ne suprapunem în discuție. Da? Să-l auzi. Haideți, Domnule primar, vă repet, la data în luna a 7-a, când am aprobat acest proiect de hotărâre, să alocăm către școala Rediu 35.000 de lei, în contul respectiv pentru școală, erau acești bani, da sau nu? Răspundeți. Nu sunt contabil primăriei. Vine acum contabila și o întrebăm pe ea, imediat, o secundă. Bun, chemați-o pe contabil atunci, dacă dumneavoastră nu știți, adică ar trebui să știți. Totuși, că dumneavoastră Eu am zis că întreb, ca să știu trebuie să întreb. Dumneavoastră ați spus o întrebare, eu nu eram pregătit să vă răspund, dar întreb și vom ști răspunsul. Ce credeți că afalați biblioteca primăriei? Păi aveți răbdare, de că vă interesează răspunsul, nu mieza că nu știam eu. Aveți răbdare să aflăm dacă erau. Doamna Anca, întreabă Baciu dacă în a 7-a, domnul Baciu, întreabă Baciu dacă în luna a 7 erau bani pentru ce anume, domnul Baciu, domnul consilier. Dar chiar dumneavoastră nu sunteți atent la această ședință? Păi, nu sunteți atent? Haideți, vă rog, să puneți întrebarea, lăsați cu ce bani să fie. Vă repet a treia oară, se pare că înțelegeți mai greu astăzi. Haideți încă o dată. Domn să lăsăm, domn să lăsăm. Băieții! Hai, domnul Baciu, domnul consilier, vă rog frumos, care-i întrebarea? În luna a 7-a, când am aprobat proiectul de hotărâre pentru alocarea sumei de 35.000 de lei să se achite lemnele pentru școala Rediu,
Dacă în acel moment când am aprobat acest proiect, erau bani alocați sau erau bani în acel cont să se poată să facă plata. Nu s-a făcut rectificare atunci. Deci atunci a fost într-adevăr aprobată alocarea, dar nu s-a făcut rectificare de buget. Lăsați-mă, doamnă, cu rectificarea eu. Deci, vă rog frumos să ascultați răspunsul. Deci, s-a dat hotărârii pentru a se aloca bani, dar scăparea doamnei contabile, fostul contabile, este că nu s-a făcut și rectificare. Ca atare, s-a aprobat să dea bani, dar nu a fost de unii, trebuia să facem și rectificare. Asta este răspunsul. Haideți să mergem. Nu, stați un pic. Este un răspuns, domnul Baciu. Deci, prin răspunsul dumneavoastră, înseamnă că pe acel cont nu erau bani, nu? Dacă trebuie să faceți rectificare. Deci atunci, în luna a 7-a, când discutăm noi acum... Erau bani, am înțeles întrebarea, răspundem. Domnul președinte, să mai vorbim și noi, da? Păi, da, Sau cum Deci, haideți că uitați ce s-o răspunde doamna contabil și are sens dacă vrem să acceptăm niște răspunsuri rezonabile și reale. Deci, erau bani. Dacă erau bani în cont, da sau nu, domnule, ce așa greu? Fără da așa, nu sunt mai multe explicații. O secundă. Erau bani în cont, doar că noi aveam deschideri deja făcute. Școala având un CIF diferit, noi nu putem lucra așa prin transfer dintr-o parte în alta. Tot timpul trebuie să facem deschideri de credite către școală. Și nu s-au făcut deschideri de credite pentru cei 35.000, special pentru lemne. Din cauza asta, acum noi facem aceste rectificări, să putem suplimenta cheltuielile în capitolul respectiv, să putem face deschideri să poată plăti. Bun, dar dacă erau bani, mă întreb și eu, dacă erau bani, și a fost prevăzuți conform hotărârii Consiliului Local, de ce nu puteți face deschidere acum și mai trebuie încă o hotărâre de Consiliul Local ca să faceți deschidere? Doar ea e valabilă, hotărârea nu e anulată. Noi nu anulăm hotărârea, noi doar rectificăm bugetul. Domnul președinte, îmi dau pot să mă scriu la cuvânt? Așa cum a spus colega, erau deja deschideri pe contul ăla și nu erau suficienți bani ca să se plătească și această ultimă hotărâre dată. Și de asta atunci ar trebui făcut și rectificare. Ceea ce nu s-a făcut. O facem acum, nu e nicio problemă. Bun. Domnul Baciu, ați înțeles, da? Oricum nu mai are, să zic, mare relevanță. Suntem în fața faptului. Suntem pe ordinea de zi. Haideți să dăm drum. Domnul Dobre, vă rog. Domnul președinte, îmi dați voie? Da, sigur. Vă rog frumos. Mulțumesc frumos. Această întrebare o adresez către domnul primar și după aia către doamna contabilă. Domnul primar, întrebarea către dumneavoastră. Aveți 3 proiecte de hotărâri, numărul 60, 59, 85, în mandatul meu când am fost președinte de ședință, semnate, și dumneavoastră, de ce nu le-ați dus la îndeplinire, domnul primar? Și atunci, în momentul de față, ar trebui să revocăm aceste HCL-uri, nici de cum să le avem iară pe ordinea de zi. Răspundeți-mi, domnul primar. Deci nu se revocă și nu se aprobă nicio altă hotărâre. Alea rămân valabile. Doar că... Dacă sunt valabile... Dar lăsați-mă să vă explic, vă rog. Doar că pentru a le pune în practică trebuie făcut rectificare bugetară. Voi explica colega despre ce e vorba. Deci rugămintea este în felul următor. Dacă doriți, părerea mea este să ne întâlnim într-o zi. Lăsați-mă să vă explic, vă rog. O secundă. Deci să ne întâlnim într-o zi, să vină și contabilitatea și să înțelegem, că și eu am înțeles mai greu, cum funcționează treaba asta cu alocările bugetare, ca să nu ne mai împiedicăm de acest aspect. Că, într-adevăr, eu chiar înțeleg ce spuneți noastră. Să dă o hotărâre, nu se poate plăti, de ce vin cu rectificare. Pentru că ăștia sunt pașii. Așa face orice comun. Dacă ne uităm la orice comună, fac rectificări, probabil, în fiecare hotărâre de Consiliul Local. Ca de exemplu, astăzi am fost anunțați că zilele viitoare ne mai virează încă 6% din nu știu ce Consiliul Județean. La fel vor trebui rectificați. Asta este procesul. Asta e contabilitatea. Haideți să vorbim pe ordinea de zi. Ideea este că atâta timp cât sunt niște bani și să acceptă să intre în contul primăriei sau în contul special pentru a se poate face plăți în baza hotărârii Consiliului Local, nu e nicio problemă. Banii nu se fură, nu e. Deci hai să terminăm prostiile astea și cu lucrurile astea aberante, efectiv. Domnul președinte, vă rog frumos, nu tăiați microfonul. Păi, dar nu vi-l tai, dar ați spus că ați primit, am văzut că ați primit răspunsul de la domnul primar. N-am terminat ideea, domnul președinte, n-am terminat ideea. Domnul primar, am să vorbesc de unul singur, că răspunsul le-am văzut că dumneavoastră le dați evazate. Astăzi dimineața am avut o ședință de Consiliul Local pe care ați convocat-o dumneavoastră, n-ați făcut-o public, da? Ați convocat consilieri, am fost prezenți, da?
acum, după amiază, ați mai convocat încă o dată această ședință și eu vreau să vă spun foarte clar. Aveți 3 proiecte de hotărâri pe care trebuie să le duceți la îndeplinire astăzi, 69, 59, 85, când am fost președinte de ședință, dar există o dilemă. Are suspiciunea domnul Sebastian Baciu. Și eu am o suspiciune. Posibil că aceste, dragi consilieri, vreau să fiți foarte atenți, posibil că aceste proiecte de hotărâri, anexa la trezorerie, să fie ajuns altceva decât proiectul de hotărâre. Adică, noi dăm un proiect de hotărâre, bugetăm o sumă de bani, adică 30 de lei. Lăsați-mă, nu interveniți cu prostile, că o să mai sunt colegi care chiar nu se pricep. Deci cum puteți face astfel de afirmații absurde? Domnul președinte, îmi dați voie să termin ideea? Deci cred că nu chiar nu înțelegeți ce să mă întrebați, dar cum să dai o hotărâre să te duci cu altă foaie scrisul cu domnul primar, nu interveniți, lăsați-mă să termin. Dacă dumneavoastră fac niște declarații publice și vă deranjează, imaginabil ce zic oamenii ăștia, eu n-am pomenit. Bun. Domnul președinte, dragi consilieri. Duci cu alt hotărâri, nu înțelegi, este absurd. Ei domnul sunt președinte, campionii lucrurilor inventate, ca să înțelegem. Domnul primar, nu mai interveniți domnul peste mine. Dobre, deci nu înțelegeți la standard la nu vă supărați. Părerea mea este că nu aveți ce nu ați dus la îndeplinirea aceste proiecte de hotărâri care aveați bani? Doamna contabil acum au apucat-o durerile de stomac când vi aude așa aberații și așa prostii. Deci e a 5-a oară când face rectificări și nu votați și veniți. Domnul președinte, nu lăsați să termine. Veniți, domnule, la DNA și fă... Domnule, dar nu mai interveniți, domnule psicolegi, nu mai interveniți. Nu mai te rog, blocați comuna asta să funcționeze, că râde lumea din noi, râde din cauza voastră de noi. Domnul președinte, îmi dați voi să termine ideea până acum. O simplă rectificare bugetară. Deci o simplă... Știu, tocmai asta am observat și rectificare bugetară atrage niște dacă ai o minimă educație, în viața vieții mele așa domnul primar, nu mai tăiați microfonul, să vă anunț că această ședință este publică și am să o fac publică. Nu mai tăiați microfonul. Alo, ne prinde anul nou aici. Bun, domnul primar. Domnul președinte, pot termina ideea? Da, te rog, asta îl întrebam domnul primar. Deci cum poți să faci afirmații de astea? Că dai hotărâri și duci la finanțe alt hotărâri? Eu n-am vorbit așa ceva. Mi se pare că noi întâlnim ca să discutăm nimic. Sau vă trimit o jucărie că este de Crăciun acum. Vă fac un cadou, nu-i problemă. Dragi consilieri, vreau să vă atrag atenția că avem foarte multe proiecte de hotărâri care domnul primar nu le-a dus la îndeplinire. 1, haide, domnule, vorbim strict. Domnul președinte, vă rog, pe ordinea de zi, nu putem să dăm un proiect de hotărâre și să o dublăm aceeași sumă de bani. Domnul președinte, vă rog frumos, microfonul, domnul primar. Este o aberație. Nu mai tăiați microfonul, vă rog, nu mai tăiați microfonul. Bun, domnul Dobre, în condițiile astea, dacă dumneavoastră ați constatat, împreună cu Comisia de Buget Finanțe, că se încalcă dispozițiile celelalte hotărâri de Consiliul Local, propuneți un amendament prin care să se anuleze vechea hotărâre și să intre în vigoare o nouă hotărâre, dacă așa stau lucrurile. Domnul președinte, vă rog respectuos, dați-mă pe domnul secretar, că cu domnul primar nu pot discut, că când arătăm în lucruri de regulă, atunci, domnul secretar. La dumnealui. Vă rog, domnul secretar, dacă puteți interveni pe segment. Domnul secretar, dumneavoastră dați legalitatea acestor documente, corect? Întrebarea către dumneavoastră este, aveți 3 proiecte de hotărâri date care nu sunt puse în aplicare. Adică domnul primar buni, vă rog frumos să nu mai bați în câmpi, stăm 2 ori. Vă rog, veniți la primărie ca să vedem o leacă. Dragi cetățeni, domnul primar îmi tai. Deci, nu avem, domnul Dobre, eu am foarte mult treabă, vă rog un pic. Haideți, vă rog frumos, să înțelegem cum funcționează. Nu tăiați să terminăm prostinii, este absurd. Lăsați-l în pace să vorbească, e consilier local, nu-i... Domnul președinte, este înregistrată această ședință când mi se taie microfonul, să o fac publică după aia. Tocmai asta e, atrăgeam atenția să vă lase să vă continuați ideea. Nu poți să-i tai cuvântul la om. Este consilier local, s-a înscris, este în ședință. Dați-i voi să-și pună punctul de vedere. Nu vă convine. Ieșiți dumneavoastră din ședință. Lăsați în ședința Consiliului Local, nu a primarului Comunei Rediu. Lăsați consilierii în pace. Domnul președinte, eu nu înțeleg de ce nu aveți dumneavoastră contul de Zoom, ca dumneavoastră puteți să tăiați un microfon sau nu. Nu, domnul primar. Nu înțeleg de ce nu... Am cerut în nenumărate rânduri
să dea președintelui de ședință contul de Ședințele nu Zoom. este pandemie. Ar fi trebuit ședința să țină fizic la sala de conferințe și acolo discutam altfel. Nu Domnul președinte, Domnul președinte, este o rectificare bugetară. dați voi să termin ideea. Mulțumesc frumos. Rectificare bugetară. Jumătate de oră la sala Eu de propun conferințe. amânarea pentru Domnul mâine, președinte, îmi pot permite să-mi termin ideea. Această ședință este înregistrată de mine, o voi face public. Domnul președinte, mulțumesc. Ce vreau să atrag atenția, domnul președinte și dragi consilieri? Face, domnule, public. Când tăiați microfonul, da, domnul primar, o fac public. Dar cine ați făcut public această ședință, domnule primar? Hai, domnule, că noi avem o grămadă de treabă. Crezi că eu am timp să fac circul ăsta pe care îl promovați dumneavoastră? Dumneavoastră faceți circ, domnul primar. De când ați venit în comună, numai circ scrie pe fața dumneavoastră. Pe care faceți circ. Să trecem la ordinea de zi, să lăsăm. Am morțit aici de când stau. Domnul secretar. Spuneți. Sper să nu mi se taie microfonul încă o dată. Domnul secretar. Da. Întrebarea este către dumneavoastră. Spuneți. Avem niște proiecte de hotărâri care nu sunt puse în aplicare. Adică, ca să fie pe înțelesul tuturor, orice proiect de hotărâre are un capitol. Acei bani din luna 7, când eu am fost președinte de ședință, vă aduceți aminte, și am semnat, mai ales când am găsit și unele greșeli în cifre, vă aduceți foarte bine aminte, da, domnul secretar? Acum, ne trezim după 6 luni de zile când acele lemne trebuia să fie uscate și ne trezim că luăm niște lemne umede. Problema este în felul următor, domnul secretar. Această hotărâre numărul 60 ar trebui revocată și sunt de acord cu rectificarea, dar să fie alt proiect de hotărâre și să dăm banii. Nu aceeași hotărâre. Domnul secretar, răspundeți da sau nu? Se pare normal? Domnul consilier Liviu Dobre, vă rog frumos să fiți atent la ceea ce spun Sunt eu. foarte atent, domnul secretar. Hotărârea de Consiliu Local numărul 60 din 25/7/2022 are la bază 2022. 3 proiecte de hotărâre. Mă rog, asta și încă celelalte 3. Au la bază niște solicitări de la școală. Consiliul Local, într-adevăr, a aprobat suma respectivă, dar nu în momentul în care s-a aprobat acea sumă, nu s-a identificat și capitolul și articolul bugetar. Această hotărâre de astăzi este pentru a aduce la îndeplinire acele 4 hotărâri ale Consiliului Local. Adică astăzi, dacă Consiliul Local aprobă rectificarea bugetului local, se vor putea pune în aplicare cele 4 hotărâri de Consiliul Local despre care vorbiți dumneavoastră. Dacă astăzi nu se aprobă rectificarea de buget care este pusă pe ordinea de zi, nu se vor putea duce la îndeplinire cele 4 hotărâri ale Consiliului Local. Domnul secretar, 2 secunde îl închid subiectul. Vă rog frumos, domnul președinte, îl închid. Da. Domnul secretar, dumneavoastră spuneți, sunteți atent? Foarte multe sesizări din partea consilierului local pe grupul nostru de lucru, atât dumneavoastră cât domnul primar și aparatul de specialitate nu ne pune la dispoziție documente să ne informeze și totul este la pachet. Adică, domnul președinte, poate să-mi confirme și consilierii. Noi punem 3 suplimentări într-un proiect de hotărâre. S-a cerut să fie separat, dar dumneavoastră n-ați făcut. Aveți 4 ședințe și faceți la fel. Vă rog frumos, puneți în aplicare hotărârile pe care s-a pus sau faceți-le separate. Nu veniți și duceți în eroare, domnul secretar. Mulțumesc, domnul președinte. Bun. În condiții, domnul președinte. Domnul președinte, pot lua cuvântul sau nu? Domnul Eugen. Ies afară din ședință, domnule. Nu ieșiți afară, că e rece. Vă rog frumos. Dar nu, o să încerc să ies afară, că nu mai, aici deja e prea fel. Nu, dacă facem mișto... Deci, Colinda? Mai glumim și noi, că ne-a enervat. Vă rog frumos, haideți că văd că deja nu-i glumă. Domnul Eugen. Eu nu fac mișto. Pe banii dumneavoastră. Aici vorbim de niște sume din bugetul Consiliului Local și a primăriei. Hai să lăsăm glumele pe mai târziu un pic. Bun, eu vreau să vin cu o idee. Vis-a-vis de ce a spus domnul Dobre și ce a spus domnul secretar, da? Când această hotărâre de Consiliul Local, din punctul meu de vedere, ar trebui să completeze celelalte hotărâri, alte 3 care urmează a fi puse în aplicare, care sunt strânse legătură de cauzalitate cu această hotărâre. Mocanu, dacă mă lăsați să vorbesc, o să vedeți că lămuresc lucrurile. Dar trebuie să-mi permiteți să iau cuvântul. Haideți, vă rog frumos. Da? Da. Bine, mulțumesc. Bun.
Așa, domnul secretar și doamna de la contabilitate, că am înțeles că nu este contabilă. Nu știu, poate ne spuneți și nouă exact funcția dumneavoastră. Că nu apare ca contabil sau, mă rog, nu vreau să jignesc, îmi cer scuze dacă așa se interpretează, dar vreau să știu dacă este contabilă sau contabilă șef doamna de acolo. Vă spun în felul următor. Dumneavoastră ne motivați că această sumă, domnul primar, închideți microfonul, această sumă de bani care a fost aprobată prin hotărârea de Consiliul Local din luna a 7-a, spuneți că avea nevoie de o anumită rectificare de buget. Vă amintesc faptul că în bugetul local, aprobat de Consiliul Local și propus de către primar, la capitolul 6502, învățământ, sumele care au fost prevăzute au fost de 2122,55 mii lei, din care la cheltuieli materiale, la capitolul 650220, cheltuieli materiale 196.000 de lei. Domnule secretar, domnule primar, doamna de la contabilitate, nu aveați nevoie de niciun fel de rectificare bugetară, atâta timp cât în cheltuielile materiale exista această sumă de bani special acordată învățământului pentru a susține aceste cheltuieli materiale. Și vreau să vă mai amintesc faptul că doamna director, în plenul ședinței de Consiliul Local, a venit și a spus că în anul 2022 Primăria Rediu nu a virat nici un bănuț în contul școlii. Nici un bănuț. Suntem pe data de 15 decembrie. Toți bănuții care i-a avut școala au fost de la Ministerul Învățământului, bani primiți per elev. Așa se oferă către toate școlile. Deci, încă o dată repet, acești bani nu aveau nevoie, acea hotărâre nu avea nevoie de o rectificare bugetară, atâta timp cât în bugetul anual era prevăzută suma la cheltuieli materiale de 196.000 de lei. Mulțumesc. Bun, cine poate să dea răspunsul la... Din explicațiile doamnei director al școlii, suma de 21.222,50, din care 196.000 la capitolul de cheltuieli materiale, acea sumă este o sumă care a fost dată de către Trezoreria statului pentru școală, pentru susținerea școlii. Acei bani erau veniți cu dedicație specială, deci pentru școală. Da? Într-adevăr, din punct de vedere al ordonatorilor principali de credite bugetare, doamna director este ordonator terțiar de credite bugetare, adică domnul primar este ordonator principal de credite bugetare pentru cheltuielile materiale, pentru instituțiile de învățământ pentru această comună. În consecință, Școala Gimnazială Rediu, instituție cu personalitate juridică, a primit într-adevăr suma de 21.225 de lei la începutul anului. Au fost bani introduși în buget la capitolul 6502, cum corect a spus domnul consilier Nedelcu Eugen, dar în momentul în care dumnealor au făcut solicitarea de a primi încă 35.000 de lei, nu se refereau la banii dați cu destinație specială pentru cheltuieli materiale, ci se mai refereau la încă o sumă din bugetul comunei. Sumă pe care, într-adevăr, Consiliul Local, prin HCL 60, a fost de acord să o dea. Suma de 196.000 de lei, care este prevăzută ca cheltuieli materiale, a fost oferită școlii? Nu. Din ceea ce spune doamna director, nu. Deci, un pic. Această sumă a fost introdusă în bugetul comunei, primarul ca fiind ordonator principal de credite bugetare și directorul școlii ca ordonator terțiar de credite bugetare. Da, primarul nu face decât o operațiune tehnico-financiară, adică deschidere de credite, nu virări. Deci nu virări, nu a virat această sumă. Da. Domnul președinte, la cheltuieli materiale vă fac defalcat.
Vă dau pe capitole. Furnituri din birouri, 196.000, deci este suma totală și dă exact pe fiecare bucată. Și este aici la subcapitolul 200103, încălzire, iluminat și forță motrică. Deci este prevăzut clar în capitolul de buget această sumă. Domnul Nedelcu, la ultima ședință când a fost doamna director în sală, din câteva calcule așa prezentate dumneavoastră, mai avea la dispoziție aproape 100.000 de lei, aproape 1 miliard, da, bani vechi. Eu mă întreb, dacă banii ăștia au fost virați, chiar dacă au venit prin trezorerie, până la urmă e bani public, nu contează să vin la primăria Redi sau vine la trezorerie prin buget centralizat, să zic, da? Și dacă la dumneavoastră, la momentul ăsta, are 1 miliard în cont, pentru ce mai solicită sumă suplimentară? Eu întreb din punct de vedere contabil, juridic, nu știu. Dacă aș fi rămas pe zero cu soldul, domnule, am cheltuit în toată suma acordată prin buget, da? Și la momentul vreau o suplimentare de sold ca să-mi continue activitatea. Dar în condițiile în care noi au cheltuit 60% din sold și mai are încă 40% în sold, în stoc, da? Pentru ce soliciți încă o sumă în plus? Eu mă întreb. Eu nu știu dacă doamna director, mai are bani în cont, pentru că vă spun că la ora aceasta, vă spun din ce cunoștință am, la ora aceasta doamna director nu este pusă în imposibilitatea de a face plata către furnizorul de servicii, cel care a făcut instalația electrică la școala Tăutești, nu are cu ce să-i facă plata omului, chiar dacă Consiliul Local, acum 2 ședințe sau ședința trecută, a aprobat această sumă de bani. Nici până astăzi primăria nu a virat în contul școlii acea sumă necesară pentru acea reparație. De ce nu s-au virat banii? Domnul președinte, aș veni cu o soluție, dacă îmi permiteți. Deci, încă o dată, numai un pic și am încheiat. Deci, încă o dată vă spun, nu sunt bani la școală, și încă o dată vă spun faptul că primăria Rediu nu a virat niciun bănuț în anul 2022 către școala Rediu. Ceea ce nu este normal, domnilor. Noi, conform bugetului anual, am fixat o sumă de bani chiar pentru necesități ale școlii. Nu se poate să fie așa, să ajungem la cheltuieli materiale. Am fixat 196.000 de lei. Da, și nu s-a virat niciun ban. Domnul președinte, îmi permite să vin cu o soluție? Dacă o aveți, cu siguranță. Dragi consilieri și domnul președinte, vă aduceți aminte când am votat-o pentru învățământ, au fost 250 de milioane, am pus amendament eu, l-am votat toți, 400 de milioane, s-a dat drumul la bani. Acum, fiecare din consilieri, cred că sunteți de acord cu mine și am făcut cereri către aparatul de specialitate, am spus în felul următor. Articolul 1, proiectul de hotărâre, are 3 suplimentări. Da? Am spus foarte clar. Pentru mine, din punctul meu de vedere, este foarte simplu. Revocăm aceste proiecte de hotărâri 3 la număr, le anulăm, punem altele, dăm banii și mâine facem lucrul ăsta. Este foarte simplu. Dar domnul primar, în ședința anterioară, vă aduceți aminte, a pus și 590 de milioane 960 lei. Și aici spune foarte clar. Capitolul 842030, drumuri și poduri, pentru asigurarea cheltuielilor conform HCL. Ce HCL vorbim noi? Hai să nu amestecăm un pic. Păi hai să nu le amestecăm, hai să le separăm, revocăm aceste proiecte hotărâți și îl dăm imediat mâine dimineață la prima oră, cum ne-a convocat. Da. Dar domnul primar, ca să iasă să denegreze Consiliul Local și o parte din consilieri, îi cade mai bine, îi cosmetizează în așa fel cum îi place și îl caracterizează, ca să facem totul la pachet. Nu la pachet. Sunt de acord cu aceste elevi. Se presupune că a fost o neglijență a aparatului de specialitate, a contabilii, nu a noastră, a Consiliului Local. Dragi consilieri, noi am fost prezenți de fiecare dată. Și atunci, hai să separăm. Asta am cerut astăzi. Și uitați-vă adresa care este pe grupul nostru de lucru. Spune destul de clar după ședința la ora 12. Domnul președinte, am să o citesc. Și eu vreau mai multe detalii. Suplimentarea cheltuielilor care discută acum 590 de milioane 950, capitolul 422030, pentru asigurarea cheltuielilor conform HCL. Nu știm ce HCL. Răspunsul n-am primit de la nimeni. Și dumneavoastră îmi spuneți acum, venim în Consiliul Local, votați, că voi sunteți proști, voi nu știți
președintele taie microfonul lui Dobri când vorbește. Nu, domnul președinte, este foarte simplu. Primarul, băi, nu confundați. Nu dumneavoastră, îmi cer scuze. Nu dumneavoastră. Domnul primar îmi taie microfonul. Dar țin să vă anunț că această ședință este înregistrată și o să o fac public. Este foarte simplu, dragi consilieri. Puterea este la noi. Hai să separăm lucrurile. Domnul secretar, vă rog frumos. Domnul Dobre, dacă ați propus chestia asta, un amendament către domnul... Haideți, vă rog frumos, să lămurim. Da. Haideți, vă rog, să lămurim, să știm care este motivul pentru care nu s-a trecut în acea hotărâre din luna a 7-a, de ce nu a fost pus în aplicare. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că, domnul președinte și dragi colegi, nu avem nicio garanție că hotărârea care o luăm astăzi va fi aplicată. Hotărârile care s-au luat până acum nu au fost duse la îndeplinire. Și eu mi-asum ceea ce spun. Eu când am spus că să doarmi în primărie, aia nu m-ați crezut. Hotărârile de Consiliul Local nu sunt puse în aplicare. Atunci ce rost mai avem? Instituția, ce rost mai are? Instituția Consiliului Local, ce rost mai are dacă hotărârile luate de Consiliul Local nu sunt aplicate? Sau sunt alese, sunt doar părtinitorii, parțial aplicate? Spre încheiere vreau să închei. Domnul secretar, 2 cuvinte și vă adresez pe dumneavoastră. Spuneți. Domnul secretar. Da, vă rog. În urma sesizărilor făcute de mai mulți consilieri la prefectură, către dumneavoastră a venit corpul de control. La corpul de control face referire la o adresă în care am cerut domnului primar, fiind vorba de 10 proiecte de hotărâri, ce s-a întâmplat cu ele, dacă le-a pus în aplicare, ce s-a întâmplat. Și nu mi-a răspuns nici în ziua de azi. Pentru asta a venit corpul de control, domnul secretar. Da, domnul Dobre, nu domnul secretar, răspundeți, pentru asta a venit? Domnul Dobre, nu este ordinea de zi. Ba este, domnul președinte, vor face referire la ordinea de zi. Domnul secretar, răspundeți. În urma sesizărilor consilierilor, că nu se pun în aplicare proiect de hotărâre și să la cunoștință. De asta a fost corpul de control? În momentul în care a fost corpul de control al prefectului județului Iași la primăria Rediu, mi-a solicitat atât mie cât și colegilor mei mai multe documente. Nu mi-a arătat o ordine de zi, nu mi-a arătat. Într-adevăr, a făcut și un control amănunțit referitor la mai multe documente. Nu mi-a spus, domnule, uite, am sesizare de la consilierul cu tare sau cu tare. Nu s-a exprimat. Nu, eu am înțeles. Nu, deci eu vă spun, eu am făcut sesizare în numele cu mai mulți consilieri. Am să fac public mâine, postez acea sesizare ca să vedeți că nu duce la îndeplinire mai multe proiecte de hotărâre. Și nu dă, noi nu știm ce votăm. Dumneavoastră înțelegeți gravitatea situațiilor, dragi consilieri. Este foarte grav, sunt abuzuri flagrante. Mulțumesc. Da. Domnul Dobre, dacă ați propus chestia asta și aveți suspiciunea că au fost incomplete acele 3 hotărâri de Consiliul Local, propuneți un amendament, domnul secretar bănuiesc că nu este nicio problemă, pe care să-l noteze, îl votăm și atunci să facem o corelare între actuala hotărâre de Consiliul Local care urmează să o aprobăm și vechile hotărâri de Consiliul Local care nu sunt complete sau insuficient de bine documentate ca să poată fi pus în aplicare să dea bani la școală. Domnul președinte. Da, domnul președinte, aveți prefectul de state, asta doresc. Ceea ce doresc eu să anulăm aceste proiecte de hotărâri. Păi asta propuneți. Păi da, dar acum, domnul secretar. Spuneți. Eu rugămintea către dumneavoastră. Avem așa, în articolul 1 vorbim de 3 proiecte de hotărâri. Deci avem așa, suplimentarea de 1.480.160. Da. Cum facem noi acum? Am dorit să suplimentăm doar cu 880 de milioane, care sunt bani pentru învățământ. Adică revocăm aceste hotărâri vechi și punem alte hotărâri și dăm acești bani la școală. Cum facem, domnul secretar? Că în ședința de astăzi putem să facem lucrul ăsta sau convocăm ședința de mâine? Putem propune să anuleze ori total, ori în parte. O să meargă această propunere prin noua hotărâre Consiliul Local la prefectură. O să primim aviz de legalitate dacă se aprobă sau nu. Așa, asta e singura posibilitate. Domnul secretar. Suntem... Ordinea de zi de astăzi nu era anularea unei hotărâri de Consiliul Local. Aici nu este despre a vrea sau a nu vrea să aprobăm, să dăm banii pentru Consiliul pentru școală. Banii noi, buna intenție ne-am arătat-o. Buna intenție am arătat-o și în luna a 7-a, buna intenție o arătăm și acum.
Ideea este că nu avem garanția că aceste hotărâri de Consiliul Local sunt luate în considerare și duse la îndeplinire. Domnule Eugen, asta este problema, asta nu mai e treaba mea. La moment... Dovada este că nici... Păi da, domnul Mocanu, păi cum nu este treaba noastră? Că mă duc la a cui este comunitatea asta? Păi domnul președinte, noi votăm în luna noiembrie o sumă de bani pentru sistemul electric din școală și nici astăzi nu este plătită, nu s-a făcut viramentul către școală. Ce garanție am că acești 35.000 vor ajunge mâine la școală? Domnul președinte, dragi consilieri, domnul secretar, am rugămintea la dumneavoastră, mâine dimineață, cum astăzi noi am fost prezenți și dimineața și acum seara, să convocați de îndată ședința cu modificările pe care le dorim noi Consiliul Local. Adică suplimentați cu 880 de milioane 20, care se pleacă la învățământ. Anulați aceste 3 proiecte de hotărâri, dăm mâine altele și nu avem nicio problemă. Convocați-ne la 8 dimineața și presupun că, dragi consilieri, sunteți de acord. Eu sunt de acord. La 8, dar la 8 n-am timp. Când doriți. Domnul Dobre, mă auziți? Da, vă aud. Astăzi, după prima ședință care am avut-o la ora 12, imediat la ora 13, am solicitat pe grupul de lucru ca până la ora 17, când are loc această ședință, să fie făcute aceste modificări, adică aceste rectificări bugetare să fie împărțite, să fie separate, să nu fie la comun. Pentru că eu, de exemplu, vreau să votez pentru școală, dar nu vreau să votez anumite sume care nu știm ce se fac cu ele. Dar ne bagă școala în față că este un subiect sensibil ca să poată să treacă și celelalte rectificări. Lăsați libertatea consilierilor să voteze pentru fiecare rectificare în parte. V-am cerut-o la ora 13. De ce n-ați făcut acest lucru până la ora 17? Că ați avut timp. Domnul Sebastian, deci dacă nu s-a făcut lucrul ăsta până acum și aveți modalitatea prin care ați împărțit aceste subpuncte, da, acest punct în subpuncte, puneți mâna pe pix și pe foaie, dictați domnului secretar, adoptăm acest amendament, îl votăm în parte și trecem la treabă. Despre ce vorbim? Cine vrei să facă? Dacă nu au făcut până la ora asta, ești președintele Comisiei de Buget Finanțe, ia-ți notițele în față, citește. Da, corect, ai perfectă dreptate, dar colegii Dobre și Nedelcu au mai ridicat o problemă. Să revocăm acea hotărâre. Bun, să o propună spre aprobare. Să o propună spre aprobare, dacă nu este tardivă discuția. Că n-are cine să anuleze hotărârea. Dacă se propune spre aprobare lucrul ăsta, să o punem la vot, trece, nu mergem mai departe. Hai băi, domnilor, eu propun amânarea și când o să fie ședința și gata, nu mai stăm degeaba aici. Ce propui? Amânarea cui? Amânarea ședinței, amânarea punctului pe ordine de zi. Păi dai să punct. Bun, deci revenim înapoi, o luăm de la capăt. Liviu, ai propus chestia cu anularea, ați menținut. Domnul secretar, da, mulțumesc, domnul secretar. Da. Rugămintea noastră e foarte simplă. Cum procedăm în momentul de față? Deci noi dorim astăzi, acum, în momentul de față, să anulăm hotărârile 50, 59, 60, 59, 85. Deci, vă spun acum, se aprobă rectificarea bugetului cu 880-200, da? 88-200. Care acești bani va pleca către învățământ 12.040 instalație electrică, 35.000 de roni pentru lemne, 31.700 pentru măsuri de securitate. O secundă, domnul Dobre. Eu am înțeles ce vreți, doar că e o părere personală. Nu cred că putem anula niște hotărâri care prevăd, practic, unde direcționăm acești bani. Adică nu pot anula hotărârea care spune exact faptul că noi trebuie să dăm banii la lemne, pentru lemne. Dar nu pot să... Hotărârea nu este rea. Hotărârea este foarte bună. Doar că nu a fost aplicată. Am înțeles, domnul Eugen Nedelcu.
Eu sunt de acord cu dumneavoastră. De aceea, domnul secretar, Spuneți. în proiectul de hotărâre de astăzi, hai să trecem peste când nu s-au vrut, când nu s-au făcut. Am fost dimineață, am fost prezenți, am fost în ședința de dimineață, ați convocat-o după amiază, am cerut acest lucru care îl cerem acum să-l faceți modificări. Nu ați dorit, dar acum când vă întreb, doriți. Vă întreb pe dumneavoastră, aveți baza legală să facem aceste modificări? Eu cred că nu, domnul secretar. În momentul de față să anulăm 3 proiecte de hotărâri și venim cu ce? De aceea convocați mâine dimineață, când doriți dumneavoastră, și faceți în felul următor, cum o dorim consilierii. Se aprobă rectificarea bugetului cu suma respectivă, anulăm aceste proiecte de hotărâri 3 la număr și foarte simplu, așa e, domnul secretar. Îmi dați voie să... Eu aș vrea să-l aud pe domnul primar. Eu aș vrea să-l aud pe domnul primar. Poate... Haide, domnul Eugen, haideți să terminăm cu domnul... S-a dus la folie îndată. Da, domnul secretar. Da, dați-ne explicația al domnului. Dacă îmi permiteți, un minut, încerc să mai dau o explicație punctuală pentru fiecare articol din proiectul de zi de astăzi. Da? Articolul 1 este vorba de faptul că Comuna Rediu, Primăria Comunei Rediu a încasat suma de 148.160 de lei la capitolul 180250, venituri din alte impozite și taxe. Această sumă de 148.160 de lei ea a fost încasată, dar pentru a fi introdusă în buget, trebuie ca dumneavoastră să fiți de acord cu rectificarea bugetului. Adică corect, domnul secretar, dar poate eu nu sunt de acord, domnul secretar, ca 590 de milioane. Este părerea dumneavoastră. Nu părere, dar eu nu votez 590 de milioane, domnul, la pachet. Rectificăm 880 de milioane pentru învățământ și vedem ceilalți bani, că aici în ceilalți bani 600 de milioane vorbim pentru asigurarea cheltuielor. Lasă-l pe domnul secretar să termine și... Vă rog, domnul secretar. Haideți, nu mai intervenim. Domnul secretar, continuați, vă rog. Deci a spus că încasăm... S-a încasat suma de 148.160 de lei la capitolul 180250, venituri din alte impozite și taxe. Din câte am înțeles, taxe pentru autorizații de construire. Mă rog, sunt niște detalii. Bun. Această sumă, Consiliul Local, acești bani sunt ai acestei comune. Consiliul Local este singura instituție care are posibilitatea să aprobe bugetul și să-l rectifice. Adică doar domnii consilieri locali, printr-o hotărâre de Consiliu, introduc suma încasată în plus față de preconizare, adică 148.160, după care propunerea a fost a domnului primar să fie distribuită, adică această sumă merge la capitolul de venituri, dar îi trebuie și un corespondent în capitolele de cheltuieli. Da? Întreaga sumă de 148.160. Într-adevăr, a propus domnul primar. Dacă vrem să o cheltuim acum, dacă vrem să rămână în buget, poate să rămână în buget la capitolul în casă, nu? Nu. Deci, ea în buget rămâne, dacă aprobați introducerea acestei sume de 140.000 la venituri, trebuie să fie corespondentul și la cheltuieli, indiferent că e învățământ, că e trotuar, că e nu știu, habar n-am. Nici bun. Domnul secretar, simplu. Da. Și atunci vă întreb ceva pe dumneavoastră. Dar poate noi nu suntem de acord, că aici vorbim de 400.000 de roni, 80.000 de euro, care domnul primar îi duce la capitolul, la servicii, prestări materiale. Poate eu aș dori să-i duc la investiție pentru trotuare, domnul... Uitați, vă duc eu mai în spate, duceți-vă la articolul 2. Deci dacă îmi permiteți. Da, bun. Domnul Dobre are dreptate, să știți. Domnul secretar, mă ascultați? Eu vă ascult, dar e bine să mă ascultați și dumneavoastră pe mine. Vă ascult, ascultați-mă pe mine și vă ascult. Domnul secretar, poate eu, Liviu Dobre... Liviu, lasă-l pe domnul secretar să termine și pe aia să reiei discuția. Ok. Poate. Hai să terminăm, că vor așa. Continui de unde am rămas. Da. 148.160 încasați la capitolul 18.02.50. Domnul primar a propus ca acești bani să fie distribuiți către două alte capitole, la capitole de cheltuieli. Adică 88.200
la capitolul învățământ 6502. Să cunosc sumele, treceți peste, mai departe. Așa, și la capitolul 59, capitolul 840230 drumuri și poduri, suma de 59.960. Așa. Asta este primul articol din proiectul de hotărâre prezentat. Mai este articolul 2, care este vorba de... Permiteți și mie, vă rog. Lăsați să termin, domnul secretar, și după aia nu vor întrerupem omul la jumătate. Haideți, dacă dumneavoastră nu sunteți, adică sunteți de acord cu suplimentarea pentru capitolul 650220 cu suma de 88.200, dar cu suma rămasă din totalul încasat de 59.960, nu sunteți de acord să fie introduși la capitolul 840230? În alt capitol, domnul secretar, în alt capitol. Da, dați-mi voie. Deci indicați un alt capitol bugetar, votați-l și lucrurile se deblochează. Nu duceți în eroare. Domnul secretar, în ședința anterioară publică v-am pus întrebarea către dumneavoastră de această sumă 590, nu mă repet, și v-am întrebat ce faceți cu acești bani. V-am întrebat și eu și consilierii. Aici spune felul următor, este o dilemă pentru mine. Pentru asigurarea cheltuielor HCL suprafețe de teren necesare investiției publice. Diferența până la valoarea totală aprobată urmând a fi rectificată după cheltuielile. Eu nu înțeleg. Care-i HCL? Care-i OCPI? OCPI? Spuneți-mi că nu înțeleg. Eu am înțeles dilema dumneavoastră. Nu știți dacă suma de 59.960 va fi cheltuită anul acesta și pentru ce va fi cheltuită, corect? Nu. Pentru ce va fi cheltuită, domnul? Pentru ce va fi cheltuită. Bun. Dacă dumneavoastră considerați că va fi cheltuită inutil, propuneți un alt capitol bugetar. Nu cheltuită inutil. Pentru o transparență, ce va fi cheltuită? Detaliați. Domnul secretar, domnul Dobre întreabă dacă banii ăștia mai pe ocolite vor fi folosiți la exproprieri, ci tot atâta ne scărpinăm la urechea stângă cu mâna dreaptă. Asta vrea să zic. Dacă președinte, să duc bani în direcția aia. Și vrea să... Domnul președinte, dacă vreți să răspund. Da, vă rog frumos. Deci dacă vreți să răspund, acești bani, în momentul acesta, nu pot fi cheltuiți pentru exproprieri din singurul motiv că nu este o hotărâre în acest sens pentru ulterior, domnul secretar, ulterior se poate face. Dacă îmi dați și mie voie, vă rog. Domnul Apostolac, mai dați-mi voie încă 20 de secunde. Mai dați-mi voie. Întreb mai simplu și închid. Ulterior, acești bani se poate fi folosiți, corect? Dacă îmi dați voie, fac specificația expresă care o înțelege toată lumea. Deci, este vorba despre următorul aspect. Dacă Consiliul Local va aproba o hotărâre de Consiliu referitoare la exproprieri, da, acești bani vor fi cheltuiți. Dar foarte simplu, bravo! Asta era subiectul. Mulțumesc frumos, domnul secretar. Bun, dar dacă dumneavoastră nu veți aproba exproprierile, acești bani sunt la un capitol de drumuri și poduri. Adică, domnul președinte, vă rog. Mulțumim, domnul Eugen Nedelcu și... Mulțumesc, domnul secretar. Da. Domnul președinte, mă auziți? Da, sigur. Da? Vă rog. Haideți să simplificăm, poate mergem și noi acasă. Și poate rezolvăm problema odată. Uitați, am o propunere. Chiar dacă știm că situația a fost foarte dubios gestionată, cel puțin dubios gestionată, și reamintesc faptul că banii existau în buget prevăzut, deci trebuiau făcute plățile care acum urmează a fi făcute pe 15 decembrie, asta e propunerea mea, să aprobăm această rectificare bugetară și așa cum are temerea și domnul consilier Dobre și sunt de acord, am o propunere, dacă o să fie acceptată, la capitolul 6702, capitolul cultură, și la subcapitolul 670259, da, aici aveți 670259, susținerea cultelor. Propun ca această sumă de 59.960 să se ducă în direcția aceasta, da? Și cealaltă sumă de la articolul 1 să meargă la școală așa cum a fost solicitată. Corect.
V-am dat și articol, domnul secretar. Deci, supuneți la vot amendamentul. Repet, capitolul 67.02, capitolul cultură, și capitolul 67.02.59, susținerea cultelor. Suma de 59 probabil de 67.02.59 este articol bugetar, nu? Da. 02, da. Articol bugetar, nu capitol. Supuneți la vot, domnul secretar, amendamentul colegului. Un pic, nu supun eu la vot, domnul. Domnul președinte. Aveți răbdare un pic. Ați verificat capitolul bugetar, domnul secretar? Da, vreți să vi-l arăt eu? Vi-l arăt eu dacă trebuie. Arătați-mi-l. Eu sunt cu el deschis. Vedeți să nu fie la venituri, să fie la cheltuieli, da? Este foarte important. Nu cred eu. 6702 cultură, 670220 cheltuieli materiale, bunuri, servicii. Nu, 59 ați spus. Da, susținerea cultelor, da. Au fost 175.000. Da, am văzut. Ați văzut, da? Da. Că nu, de obicei îmi place să merg pe lucruri corecte. Și se poate întâmpla să fie o eroare acum, na. Vin pregătit de regulă la ședință, să știți. Lucru bun. Domnul secretar și domnul Nedelcu, ca să intrăm în discuția propusă, știți că și anul trecut au fost niște discuții pe margină cu privire la acordarea acestor sume de bani către zona de culte. Domnul primar, invocând faptul că dumnealor ar fi trebuit să facă niște cereri în acest sens. O să facă și data asta, domnul președinte. O să facă. Biserica face. Domnii de la preoții parohi vor face cereri. Noi haideți să alocăm acești bani și dumnealor vor face tot ceea ce este nevoie să facă. Bun. Deci, domnul președinte, să împărțim în mod egal la toate... Ok. Dragi consilieri, asta ne-a mai rămas, credința. Trebuie să ne rugăm, că altfel, uitați ce se întâmplă. Nu. Vin sărbătorile de Crăciun. Haideți să... Eu, din cât îmi amintesc, cam biserica Ostată este o piatră de temelie, da? Și alții poate nu au jurat pe Biblie. Dar Dumnezeu nu doarme. Haideți să propuneți amendamentul, să-l supunem la vot. Am propus amendamentul. Vreți să repet încă o dată? Da, sigur că da. Repetați-l ca să-l noteze domnul secretar. Domnul secretar, notați? Da, notez. Suplimentarea sumei de 59.960 la capitolul 670259 susținerea cultelor. Și va ști știarță învățământ, va fi scris susținerea cultelor, deci nu va fi 6502, nu va fi 8402. Rămâne, domnul secretar. Articolul de la învățământ rămâne. Am greșit eu, da. Am înțeles foarte bine. Deci 88.200 rămâne în picioare. Da, 88 rămâne în picioare, da. Și la articolul 2 se modifică... Bun. Stați. Hai să terminăm cu primul. Păi, un pic. E foarte simplu. Într-adevăr, dumneavoastră ați propus să nu meargă la capitolul 840230, să meargă la 670259, la susținerea cultelor. Dar Consiliul Local, cu majoritate, trebuie să aprobe. Corect. Da. Sigur că da. Supunem la vot amendamentul. Domnule secretar... Asta, spuneți la vot, domnul președinte. Da. Domnul secretar, vă rog să... Se supune la vot amendamentul domnului consilier Nedelcu Constantin Eugen. Așa, pentru suplimentarea capitolului 670259 susținerea cultelor cu suma de 59.960. Da? Este clar pentru toată lumea? Diminuează suma de la capitolul propus, da, în hotărârea de... Domnul președinte, da. Eu am proiectul de hotărâre în față, adică nu o să mai fi, deci la punctul, să spunem punctul 3, da? Primul punct este suplimentarea prin introducerea sumei în buget, da, 184. Al doilea punct este pentru capitolul de cheltuieli învățământ. La al treilea capitol, hotărârea în momentul în care o veți semna mâine dimineață, va fi așa. Suplimentarea cheltuielilor cu suma de 59.960 de lei la capitolul 670259 susținerea cultelor. Nu va mai fi alte note și așa, da? Deci la articolul 1, aliniatul 3,
se modifică având următorul cuprins. Se suplinează cu suma de 50-60. Corect. Ok, îmi permit. Da. Corect. Domnul secretar, ok, sunt de acord. Dar înainte de a trece la vot, întrebarea către dumneavoastră. Spuneți. Ce facem cu aceste 3 proiecte de hotărâri? Păi nu, acele 3 hotărâri vor fi duse deci vor fi puse în aplicare dacă aprobați rectificarea. Ok, vă rog frumos. Deci, acum vă întreb foarte calm ca să știți. Deci, dumneavoastră spuneți că aceste 3 proiecte de hotărâri stau la bază și este legal ceea ce votăm, corect? Stau la bază și este legal, da. Și deci nu s-a votat de 2 ori, nu suplimentăm suma de 2 ori, corect? Nu s-a votat de 2 ori, corect. Este o neglijență din aparat specialitate, corect? Nu, lăsați, nu. Cum nu este o neglijență, domnule, dacă în 5 luni de zile, dacă, vă rog, lăsați-mă să vorbesc. Domnul președinte, haideți să votăm amendamentul. Votăm. Da, domnul, haideți că ne-am lungit, am vorbit suficient. Trecem la vot amendamentul. Supunem la vot amendamentul. Vă rog frumos, domnul secretar, la prezența. Bun. Se supune la vot amendamentul propus de către domnul consilier Nedolu cu Eugen Constantin. Cum votați, domnul Apostolache Adrian Ștefan? Eu cred că ordonatorul de credit trebuie să aibă vizibilitate. Nu, dar votul este pentru o abținere. O rugăminte, numai puțin. Domnilor... El trebuie să-și managerieze. Nu interveniți în timpul votului. Nu interveniți în timpul votului, vă rog frumos. Domnul președinte, este în timpul votului. Numai puțin. Domnul președinte, acordați-mi, vă rog frumos, în timpul votului și nu mai puneți microfoanele pe mut. Domnul primar, nu la... Nu în timpul votului. Vă rog, înainte de a se vota. Nu interveniți în timpul votului, vă rugăm frumos. Nu mai încălcați legea. Domnul primar, opriți-vă, suntem în timpul votului. Domnul președinte, dați-mi votează în Consiliul Local, vă rog. Domnul Apostolache trebuie să voteze. Urmez eu, vă rog, nu mai interveniți, abțineți-vă. Domnilor consilieri, vă rog frumos să vă rog, nu mai interveniți în timpul votului. Vă rog frumos. Stimați consilieri, domnul primar, nu tăiați microfonul, domnul primar. Vă rog să acordați-mi. Dumneavoastră conduceți această ședință. Vă rog, acordați-mi. Președinte, eram la domnul Apostolache la vot. Cum votează domnul Apostolache și continuați, domnul secretar. Domnul secretar, continuați votul și după aia... Nu mai închideți microfonul. Stimați consilieri, domnul primar este inițiatorul acestui punct. Lăsați, se votează acum. Trebuia să intervină până acum, nu în timpul. Noi vorbim. Nu mai puneți microfonul pe... Eu a fost la fumat afară. Trebuia să stea la ședință. Domnule, eu sunt în ședință și am așteptat. Nu mai tăiați microfonul, domnul primar, să vă fie rușine. N-ați avut microfon când ați fost mic. Pune microfonul pe mut. Domnul secretar, nu mai trăiți în timpul votului. Eu ăsta... Sebi, liniște. Continuați votul, domnul secretar, și la urmă o să vorbeați, domn primar. Vă rog frumos. Să știți că articolul 138 alineatul 6... Continuați votul, domnul secretar. Vă rog, domnul secretar. Continue votul, ce e așa de greu? Continuați votul, chiar vă bateți joc. Continue votul. Dacă nu discutăm... Continuați votul, lăsați. Continuați votul, spuneți după vot. Domnul secretar, încălcați flagrant rolul dumneavoastră de secretar. Dumneavoastră trebuie să oferiți legalitatea și dumneavoastră bag de seamă că o încălcați cu bocanci intrați în legislațiile astea. Deci nu puteți, dumneavoastră care ar trebui să fiți legiuitorul, să opriți, să puneți piedici chiar dumneavoastră votării unui amendament. Domnul secretar, ei vor să voteze. Dacă primarul o să pună în aplicare... Eugen, numai un pic te rog. Dacă domnul primar o să vrea să pună în aplicare hotărârea de Consiliu Local, bine, noi suntem obișnuiți cu nepunere în aplicare, nicio problemă. Dacă s-a votat, s-a propus amendamentul, se discută despre o oră despre sumele astea și vine acum în timpul votului și intervine, nu avem cum să rupim votul în două. Votăm și după aia... Corect. Domnul secretar, vă încerc să fiu cât de calm posibil. Aveți instrumentul legal, dumneavoastră, dacă noi greșim, nu oferiți legalitatea acestui amendament și am încheiat-o. Dar lăsați-ne să ne facem treaba pentru care să nu mai treaba. Faceți-vă treaba Deci, eu am obligația să vă aduc la cunoștință norma juridică. Aliniatul 6 din articolul 138 din Codul Administrativ spune în felul următor. Președintele de ședință este obligat să asigure luarea cuvântului de către inițiator pentru susținerea
proiectului de hotărâre ori de declarație sa solicită. Dar nu în timpul votului, domnul secretar, chiar vă Deci nu fiți șmecher, dar chiar de prostii duceți. Noi eram în timpul votului, dumneavoastră ați notat amendamentul. Domnul președinte l-a supus la vot. Domnul Apostol, lăsați-mă să vorbesc. Domnul președinte l-a supus la vot, era domnul Apostolache, care vrea să motiveze votul și a intervenit domnul primar. Nu-i posibil așa ceva. Într-adevăr, domnul primar va lua cuvântul când îi va permite președintele de ședință, dar după vot. Haideți să votăm, vă rog. Și amendamentul este al meu, nu este al primarului. Deci amendamentul este al meu. Corect. Haideți continuați și după o să vorbească și domnul primar. Bun. Să înceapă domnul Apostolache. Domnul Apostolache? Abținere. Abținere. Domnul Baciu? Pentru. Domnul Dobre? Pentru. Doamna Dumitriu? Pentru. Domnul Florea? Abțin. Bravo, USR-ul. Doamna Ilie Florica Dorina. Vă rog frumos să fiți civilizați, domnul Nedelcu. Abținere. Domnul Iliescu Florin? Pentru. Domnul Lazar Mihai? Pentru. Domnul Mocanu Elvis Iulian? Pentru. Domnul Nedelcu Eugen Constantin? Pentru. Domnul Paraschiv Ștefan? Pentru. Domnul Țuțu Ionel? Domnul Țuțu Ionel? Abținere. Abținere. La Horlești trebuie să dăm domnul Țuțu banii ăștia, să știți. Vă mulțumește Horleștiul, să știți. Și biserica, care n-a jurat pe Biblie. Și biserica vă mulțumește. Domnul secretar, deci vă rog să aveți în atenție cum am completat discuția, deci în mod egal la toate unitățile de cult. Ca să nu fie discuție exact ca în trecut. Dacă vin 5 lei la fiecare, 5 lei se dau. Corect. Nu, dar e vorba de o rectificare aici. E vorba de o rectificare, nu punem nimic, nu avem Domnul Apostolache, să dăm. abțineți-vă, vă rog frumos. Este vorba de Vă rog respectos. Mi se pare că am ajuns să avem proiect pe așa ceva, să o votăm pe așa ceva, de o rectificare, e o chestie. Dacă se poate, nu mai o secundă. Dragi colegi, câte voturi, domnul președinte? s-a votat și vă rog să-mi dați cuvântul acum, că așa au rămas. Vă rog să ne spuneți rezultatul votului întâi. Voturile, rezultatul. Amendamentul a trecut cu 8 voturi pentru și 4 voturi abținere. USR-ul s-a abținut. Foarte bine, biserica. Mulțumim, mai rugați-vă la Dumnezeu. Bine, pot să iau cuvântul. Lasă mai mare, domnul Dobre. Domnul președinte, se poate să... Da, vă rog frumos, v-am dat cuvântul, sigur. Imediat sunt ședință, papa. Domnul președinte, domnilor colegi, deci acum nu erau alocări de bani și nu putem cheltui bani pentru instituțiile de cult. Cu toții ne dorim treaba asta. Acum era vorba doar de o simplă rectificare bugetară. Rectificările bugetare, oricum s-ar face, pentru a se cheltui banii, trebuie hotărârea ale Consiliului Local. La noi a fost invers, am dat hotărârea așa cum face rectificarea. E în regulă și așa, se întâmplă și la case mai mari și se întâmplă chiar frecvent. Dar părerea mea este următoarea. În ședința de miercuri, acum transmitim materialele, în ședința ordinară care va avea miercurea viitoare loc, o să avem, așa conform solicitărilor noastre, o să avem și rezolvarea speților cu trotuarul pe Valea Regelui pentru limitele de proprietate. Așa încât... Pe subiect. Lăsați-mă, vă rog, nu mă întrerup. Deci, banii care veniseră erau rectificați în felul următor. Pe de o parte, să asigurăm banii necesari pentru școală, ca să punem în aplicare hotărârii Consiliului Local, iar cealaltă parte, pe capitolul drumuri și poduri, bani care oricum nu se puteau cheltui, pentru că ar fi trebuit să dăm hotărâri. Da? Așa încât, acum dumneavoastră ați luat banii din capitolul unde erau propuși, i-ați dus spre cult, unde oricum nu avem hotărâri și oricum nu îi putem da. Rugămintea este, logic era, să-i lăsăm conform propunerii de astăzi și să venim, să ne sfătuim, să vorbim cu toate bisericile. Dar dumneavoastră nu răspundeți la adresă, mai lăsați sfătuit. Numai puțin, vă rog, nu mă mai întrerupeți. Vă rog. Dar nu tăiați microfonul, după lăsați sfințul. Vă rog să mă lăsați să termin. Dar sunteți un mincinos! Bun. Deci, exact. Am cerut astăzi pe grup. Haideți să lăsăm să termin.
Da, lăsați-mă să termin. Hai să lăsăm să termin, domnul primar, și pe aia continuăm și noi. Dacă avem... Da, minte, domnul președinte, grosolan haideți, minte. domnul, Minti, domnule, minti. Haideți cu un pic de respect și ascultați ce am de spus. Domnul președinte, vă rog, coordonați ședința. Deci, dumneavoastră vreți respect, dumneavoastră nu dați respect comunității. Deci ar fi trebuit să facem un proiect. Tăiați microfonul. Mai tăiați. Vă trimit un microfon de cadou din Moș Crăciun. Domnul președinte, haideți, vă rog, coordonați. Da, păi am, domnul Dobrea, haideți, vă rog frumos. Deci, mulțumesc, domnul președinte. Bine. Bun. Deci ar fi trebuit să facem separat un proiect de hotărâre, n-ar fi fost nicio problemă. Și să alocăm, să dăm hotărâri ca să distribuim acești bani către biserici și totodată să facem rectificare ca să asigurăm banii. Da, mai aveți 600 pentru... Mai aveți 600. Bun. O să facem noi un proiect de hotărâre, că dumneavoastră nu sunteți în stare. Bun, domnul Baciu, un pic de... în momentul ăsta și simplu. Da, haideți că o să rezolvăm asta. Ne vedem... Nu, dar puteți propune acum un amendament să împărțim bani la biserică. Ce e așa greu? Cum o propus eu? Da, foarte bine. Bravo, domnul președinte, bravo. O să facem un proiect de hotărâre special pentru asta, nu amendament, da? O să facem un proiect de hotărâre. Domnule, să rectificăm banii acum, să-i duci și după aia facem și proiectul de hotărâre. Haideți. Hai că toți suntem adunați în Consiliul Local acum, haideți să împărțim banii acum. Haideți să continuăm ședința, vă rog, da? Domnul președinte, vă rog, gestionați situația. Da, sunt incapabil, îmi pare rău, trebuie să-mi chem niște ajutoare de la... Nici pe Biblie nu a jurat. Dumnezeu nu, Doamne, Dumnezeu nu vorbă românească, Dumnezeu nu pe apă. Haideți să trecem mai departe, haideți să trecem mai departe. Tăiați microfonul, nici la biserică nu vă văd. Doar pe lângă biserică, pe diavol. Haideți să dăm drumul că domnul secretar, domnul secretar, vă rog frumos, dacă mai sunt alte discuții, dacă nu... Da, ar putea fi alte discuții, dar nu este corect să desfășoară ședință cu cenzura pe noi. Adică în momentul când vreți taie microfonul, să vină cineva să ne taie microfoanele. Dragi colegi, nu este stare de alertă de pandemie. Nu mai corect, în fizic. Ședințe online și am terminat discuția. Mergem la sala de conferințe. În fizic, domnul președinte. Este Consiliul Local și cu asta basta. Nu mai corect. Mâna cuiva. Mergem acolo. Are chef să vină bine? Nu. Ne prezentăm și am terminat bâlciul. Deci nu mai... Este și acesta un instrument, dar asta nu înseamnă că trebuie să fie cenzurat. Nu ne putem întâlni online pentru că cineva cenzurează dreptul la cuvânt. Propuneți modificarea regulamentului, îl modificăm și facem ședințele în fizic. Domnul președinte, sunteți de acord cu mine că ședința de dimineață n-a fost făcută public? N-am urmărit, dar sunt... Nu, dar sunt zeci de ședințe care comunitatea nu le are acces la ele. Așa e, domnul președinte? Da, de asta s-au făcut, s-au pus pe online direct pe Zoom ca să fim cenzurați. Da, în fine. Bun, dacă nu mai sunt alte discuții... Domnul președinte, vreau și eu să intervin un pic așa la final de... După aia și eu, domnul președinte. Nu știu, doamne, pe mine nu m-a cenzurat nimeni, doamne. Dacă n-ați vorbit, domnul Lazar, dacă n-ați vorbit... Da. Bun, domnul Florin Iliescu, haideți dacă aveți... V-am dat voie. Spuneți, domnul Lazar, haideți. V-am dat voie, Eugen, și lui Dobre, și lui Baciu, și asta, să vorbiți, mă, frați. Vorbiți, mă, fraților, vorbiți, dar ce faceți, mă? Păi facem, domnul Lazar. Asta facem acum. Dăm bani la biserică, dăm bani pentru comunitate. În luna 7 am alocat bani pentru școală și suntem în luna 12 și nu a fost în stare să fac o rectificare bugetară. Haideți, domne, de ce discutăm aici? Deci ideea domnului Lazar e următoarea. Dumnealui, eu am fost acuzat că nu sunt capabil să conduc ședințele, deci că v-am lăsat să vă exprimați punctul de vedere în timpul proiectelor de ordine de zi. Domnul primar, asta am făcut. Trebuie lăsați oamenii să exprim punct de vedere. Nu să le punem pumnul în gură că suntem noi la butoane. Sau tăiem microfoanele. Nu e vorba de incapacitate sau nu cunoașteți capacitatea de exercițiu, că nu m-ați testat niciodată. Și vă rog frumos să vă cereți scuze cu ocazia asta, că și tura trecută ne-ați făcut mârlan, acum ne faceți incapabili, dar nu știu la ce mai veniți și mai solicitați aprobări la Consiliul Local. Domnul președinte, n-aș dori să, dacă îmi permiteți, cu tot respectul, aveți cuvântul meu de onoare, n-aș vrea să reproduc cuvintele a domnului primar la adresa bisericii. Credeți-mă pe cuvântul meu de onoare că dacă biserica ar auzi cuvintele pe care le-a folosit domnul primar la adresa bisericii, nici nu vreau să mă gândesc. Știe biserica deja.
Bun, domnul Florin Iliescu, haideți că v-ați înscris la cuvânt și închidem ședința că s-a expirat sesiunea. Păi, bună seara. Nu știu dacă m-ați mai auzit de vreo 2 ori, am mai comentat doar la mulți ani, nu știu, și Sorcova. Despre ce discutăm noi acum? Mai știe cineva? Da, sigur că știi, doar nu suntem mai Irene. Suntem la ședință. Știm despre ce discutăm. Ridicarea bugetului. Păi, la intervențiile lui domnul primar, ce să mai spunem? Gata, s-a terminat cu domnul primar. N-ar decât să ducă el să facă rectificări singur de acum. Și bugetul, domnul Iliescu. Cum? Și bugetul care de anul trecut, care s-a bătut joc. Și bugetul. Și vreau să văd și banii ăia care au rămas. Să avem la momentul ăsta o schiță de buget. Să putem și noi să ne gândim un pic la ea, nu? Cred că ar trebui un schelet, domnul președinte, cuvântul domnului primar, un schelet. Un schelet de mort. Dragi colegi, am cerut executivului. Am cerut executivului să ne pună la dispoziție încă de acum o lună de zile cum s-au consumat tonile alea de motorină. Nu ne-au dat. Ce să mai cerem? Că nu ne dă. Vrem date, vrem să facem un buget. Domnul Mocanu, cred că n-am terminat punctul de pe ordinea de zi. A fost doar amendamentul. Cred că nu s-a votat și punctul. Cum? S-a votat doar amendamentul, n-am votat și punctul. Am înțeles, da. Așa este. Haideți, domnul secretar, dragi colegi, haideți să punem la vot și punctul și după aia mai purtăm discuții. Doamna secretar, vă rog frumos. Da. Se supune spre aprobare proiectul de pe ordinea de zi cu amendamentul așa cum a fost aprobat. Domnul Apostolache Adrian Ștefan, cum votați? Pentru. Domnul secretar, îmi permiteți? Da. Spuneți. Deci noi aprobăm acum proiectul de hotărâre cu articolul numărul 1, cu articolul numărul 2, corect? Corect. Și înainte de asta vreau să adaug 2 cuvinte. Aceste 400.000 de lei, 80.000 de euro, mi se pare o bătaie de joc. Dar eu am să votez să văd ce o să facă cu banii. Mulțumesc, asta m-am avut de adăugat. Deci aprobăm cu amendamentul. Da, cu amendament, da. Da. Domnul Baciu, Sebastian, Constantin. Vă rog să-mi permiteți să votez. Vă rog eu să-mi permit să votez ca să pot să ies. Bun. Domnul Nedelcu Eugen. Pentru. Pentru. Bun. Continuăm cu domnul Baciu. Domnul Baciu. Am spus pentru, domnul secretar. A spus pentru. Îmi cer scuze, eram atent la domnul Nedelcu. Domnul Dobreliviu. Eu votez pentru cu 2 mâini, dar neglijența niciodată. Mulțumesc. Bun, deci acum este pentru, da? Ok. Pentru, da. Dumitriu Daniela? Pentru. Domnul Florea Vasile? Pentru. Doamna Ilie Florica Dorina? Pentru. Iliescu Florin? Mă abțin. Lazar Mihai? Pentru. Bravo, domnul Lazar. Pentru. Domnul Paraschiv Ștefan? Pentru. Domnul Țuțu Ionel? Pentru. Ți-ai spălat o parte, din păcate. Da. Ionel, 11 voturi pentru și un vot abținere. Da. Mulțumim frumos. Dacă nu mai sunt alte discuții. În încheiere, domnul președinte, am o inimă așa mare ca o pâine că se va plăti banii către lemni și dorește școala. Dar noi am votat de 5 luni de zi. O neglijență în aparatul de specialitate, niște mincinoși. Chiar din rog vreau și eu să fac spre încheiere o intervenție. Bine, dragi colegi, dacă se poate, eu îmi cer scuze, trebuie să mă retrag. Mulțumesc frumos pentru participare. O seară bună și să ne vedem sănătoși. Doamne ajută, sănătate, la revedere!